Vrem să începem închinarea către Dumnezeul nostru și studiul asupra istoriei muzicale cu cântarea 275. Welcome back. We'll start our program with the song number 275. And we are invited, all of us, to stand for a moment of silent prayer. Să ne ridicăm pentru un moment de rugăciune în taină. Marcus. O rugăm pe sora să ne conducă în rugăciune.
Szerető gondviselő mennyei édesatyánk, meghajtottuk a mi térdeinket a te szent színed előtt, és megköszönjük, hogy ismételten itt lehetünk mindannyian ezen a napon. Köszönjük, Uram, hogy te szeretsz minket, és megőrzöl minket. Kérünk téged, hogy segítsél meg ezen óra alkalmával, hogy megérthessük, amit a testvérnő szeretne megosztani velünk. Kérünk, hogy bocsássál meg nekünk minden végtelen sok bűnt, és őrizzél meg minket továbbra is. Az Úr Jézusnak nevében kértük mindezeket most is, mindenkoron. Amen. Sos. Bun venit tuturor, fie ca Duhul Bun al lui Dumnezeu să ne conducă în această zi și în mod deosebit acum, după ce ne-am rugat și când vrem să considerăm aspecte ale istoriei muzicii și impactului asupra noastră. Pe de altă parte, să considerăm această extraordinară temă, cum este influențată de către muzică mintea, creierul nostru. So, welcome everybody, and may the Lord be with us this day, especially now as we are going to consider the history of music, and today for a special prospect, how music influences our brain. May the Lord be with us. Welcome. We studied a little bit about the periods of history of music. Am studiat puțin despre perioadele în istoria muzicii. And we talked a little bit about the Baroque and classical era as being good for your brain. Și am vorbit despre faptul că muzica barocă și cea clasică face bine creierului vostru. And we touched a little bit about the Romantic era. Și am vorbit de asemenea despre epoca romantică. I was wondering perhaps if we could find number 9 on the thing there. Nu știu dacă ne va merge numărul 9, să încercăm să ascultăm puțin o exemplificare. This is a sample of the Romantic era. That's a sample of Brahms. Această parte muzicală este scrisă de Brahms. And you notice it has richer harmonies. Observați că sunt folosite armonii mai bogate. The music has a sort of tenderness to it. A tender, gentle, with con cariño. Yeah. Este o anume aplecare așa drăgăstoasă, afectuoasă a muzicii. Observați nuanța aceasta. And in some ways it can affect your emotions more strongly. Și în anumite feluri, emoțiile noastre sunt afectate mai puternic. Now that can be for good. Asta poate fi spre bine, and sometimes it can be too much. Dar câteodată poate fi prea mult. The spirit of prophecy tells us about love, sick, sentimentalism. Vorbește Spiritul Profetic despre un anume sentimentalism bolnăvicios în legătură cu iubirea. Nu? Adică bună iubirea, da, în ce fel?
which is not good for us. Care sentimentalism bolnăvicios nu-i bun pentru noi. So when we look after the 1850s, the middle of that century, După ce, așa, privind noi în muzică, după anul 1850, deci- we have to notice how the music makes us feel. observăm cum ne afectează muzica, cum ne face să ne simțim. I remember being about 16 years old Mi-aduc aminte când aveam 16 ani and listening to Richard Strauss, și ascultam eu Strauss, a piece called Death and Transfiguration. Death and Transfiguration. o piesă muzicală numită Moartea și Transfigurarea. And it's a beautiful piece. Frumoasă piesă. But I would sit in a dark basement Aș sta într-o pivniță întunecată and feel sorry for myself. și m-aș simți amărâtă față de mine însumi sau cu mine însumi. So I got to thinking maybe that wasn't the best piece for me. Am ajuns să mă gândesc că nu prea a fost cea mai bună piesă pentru mine, So I chose something else to așa că am ales alte piese muzicale să-mi revin, motivate me a little bit more to do something. să mă motiveze să fac ceva mai bine și mai ușor. Now, if we look at that year, around 1850 more or less, Deci, privind în jurul anilor 1850, there's a very important year around that time. este un erou foarte important pe vremile acelea. Does the year 1844 sound familiar? Oare spune ceva pentru voi anul 1844? Let's look a little bit about that time that started in 1844 in this history. Să vedem ce se întâmplă în jurul anilor 1844 în istorie. We have a very powerfully dramatic scene that we can talk about here. Putem vorbi aici despre un lucru foarte puternic, dramatic. It was a vision given Era- to God's prophet. O viziune dată profetului. I saw 4 angels who had a work to do on the earth, Deci am văzut 4 îngeri care aveau o lucrare de făcut pe pământ and were on their way to accomplish it. și erau pe cale să o împlinească această lucrare. Jesus was clothed with priestly garments. Domnul Isus era îmbrăcat cu hainele preoțești. He gazed in pity on the remnant, El a privit cu milă asupra rămășiței. then raised his hands, Apoi și-a ridicat palmele, mâinile and with a voice of deep pity, și cu un glas de adâncă condescendență cried, "My blood, Father, my blood, my blood, my blood." a strigat: sângele meu, Tată, sângele meu, sângele meu, sângele meu. Then I saw an exceeding bright light come from God, Apoi am văzut o extraordinar de puternică lumină venind de la Dumnezeu, who sat upon the great white throne. care s-a așezat asupra acestui mare tron alb And was shed all about Jesus. și care lumină înconjura pe Isus. Then I saw an angel Și with apoi a am văzut commission, un înger from Jesus, cu o misiune din partea lui Isus, swiftly flying to the 4 angels who had a work to do on the earth. rapid zburând între cei 4 îngeri care aveau o lucrare de făcut pe pământ And waving something up and down in his hand. și mișcând ceva în sus și în jos în mâna sa And crying with a loud voice, și strigând cu voce puternică: "Hold, hold, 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 stați, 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 until the servants of God are sealed in their foreheads." până ce sfinții lui Dumnezeu, slujitorii, scuzați, ai lui Dumnezeu sunt sigilați pe frunțile lor. I asked my accompanying angel the meaning of what I heard Am întrebat pe îngerul meu însoțitor ce înseamnă aceste lucruri and what the 4 angels were about to do. și ce urmau să facă cei 4 îngeri. He said to Și el me mi-a zis that the 4 angels had power from God că cei 4 îngeri au putere de la Dumnezeu to hold the 4 winds. ca să țină, să
să rețină vânturile, cele 4 vânturi, and that they were about to let them go, și atunci când erau gata să le elibereze aceste vânturi, but while their hands were loosening and the four winds were about to blow, și când mâinile lor aproape dădeau drumul vânturilor și vânturile porneau să erau pe punctul să fie liberate, the merciful eye of Jesus gazed on the remnant ochiul milostiv al Domnului Hristos a privit asupra rămășiței that were not sealed. care încă nu era sigilată. And he raised his hands to the Father Și el și-a ridicat palmele către Tatăl and pleaded with him that he had spilled his blood for them. și a pledat pentru ei, s-a rugat Tatălui, invocând sângele său vărsat pentru ei. Then another angel Apoi un alt înger was commissioned to fly swiftly to the four angels a fost însărcinat ca rapid să zboare la cei 4 îngeri de care e vorba and bid them hold și să îi pună să rețină until the servants of God vânturile, până ce servii lui Dumnezeu were sealed with the seal of the living God in their foreheads. erau sigilați cu sigilul viului Dumnezeu pe frunțile lor. This will protect us from the seven last plagues. Acest sigiliu ne va proteja de ultimile 7 plăgi. To have the seal of God in our foreheads. Să avem sigilul viului Dumnezeu pe frunțile noastre. Let's read for a moment Revelation chapter 7. Să citim pentru câteva momente Apocalips, capitolul 7, Verse 3 cu versetul 3. talks about the angel and it says, "Hurt not the earth, neither the sea, nor the trees, till we have sealed the servants of our God in their foreheads." O secundă. Apocalips, o să citim în capitolul 7. Apocalips, capitolul 7, versetul 3, yeah? Zicând, nu vă tămați pământul, nici marea, nici copacii, până nu vom pune pecetea pe fruntea slujitorilor Dumnezeului nostru. And I looked, and lo, a lamb stood on the Mount Zion. I'm reading Revelation 14 now. I looked, and lo, a lamb stood on Mount Zion, and with him, how many? 144,000, having his father's name written in their foreheads. Apoi m-am uitat și iată că mielul stătea pe muntele Sionului și împreună cu el stăteau 144.000 care aveau scris pe frunte numele său și numele tatălui său. And I heard a voice from heaven, Și am auzit venind din cer un glas, as the voice of many waters, ca vuiet de ape mari, and as the voice of a great thunder. ca vuietul unui tunet puternic. And I heard the voice of harpers harping with their harps. Și glasul pe care l-am auzit era ca celor care cântă la lăută sau harfă și cântau cu harfele lor. And they sung as it were a new song before the throne. Ei cântau o cântare nouă înaintea scaunului de domnie And before the four beasts and the elders. și înaintea celor 4 făpturi vii și înaintea bătrânilor. And no man could learn that song Și nimeni nu putea să învețe cântarea, but the 144,000 which were redeemed from the earth. afară de cei 144.000 care fuseseră răscumpărați de pe pământ. So the 144,000 have his name in their foreheads. Deci cei 144.000 au numele său pe frunțile lor. Now, what does the name of the Father signify? Ce înseamnă, ce semnifică numele lui Dumnezeu pe frunte? In the Bible, În Biblie, names indicate character. numele revelează sau indică asupra caracterului. So remember how Jacob, when he was an overcomer, his name was changed to Israel. Când Iacov a fost un biruitor, numele său i-a fost schimbat în Israel. Why? Because his character had changed. Pentru că al său caracter era acum schimbat.
Now, this remnant have the character of God in their mind. Această rămășiță are caracterul lui Dumnezeu în mintea lor. Because what's behind this bone here on your forehead? Pentru că ce înseamnă fruntea? Ce e în spatele acestui os al frunții? It's the frontal lobe of your brain. Este lobul frontal al creierului tău. It is the seat of your intelligence and your reasoning. Este locul inteligenței și al rațiunii tale. But most important, Și cel mai important, it's the part of the brain with which you communicate with God. este partea creierului And he heard, prin care comunici cu Dumnezeu. John says he heard a voice from heaven. The brother was talking about the voice of God earlier today. He heard a voice Și from heaven, ne spune aici despre un glas din cer, ne-a vorbit fratele despre glasul lui Dumnezeu. like many waters, Așa, ca multe ape, and, auzindu-se. and the thunder, Și ca un tunet. and he heard harpers harping with their harps. Și a auzit de asemenea harfe, la noi zice alăute, harfe. And Nu? they- Și cum se cânta la acestea. It's a melodious piece with the harps, Și era o melodie, nu? O bucată melodioasă, cântată la harfă. and the only ones that could learn it were those with the Father's name in the forehead. Și singurii care o puteau învăța erau cei ce aveau pe frunțile lor sigiliul viului Dumnezeu. Let's look a little bit about science again. Hai să privim din punct de vedere științific, din nou. This is a book written by a Seventh-day Adventist physician. Aceasta este o carte, titlul unei cărți scrisă de un adventist medic, Called The Lost Art of Thinking. care carte se numește Pierduta artă a gândirii. Notice he says that thinking is somewhat lost in our generation. Indirect spune el că este gândirea într-o oarecare măsură pierdută în generația noastră. So he gives some advice on how to improve emotional intelligence Și el aduce sfaturi cum poate fi îmbunătățită inteligența emoțională. Now, what is a lack of emotional intelligence? Ce înseamnă lipsa inteligenței emoționale? It's when people behave in an immature way. Este atunci când oamenii se poartă într-un fel imatur. When you go to the workplace and they lose their temper over nothing. Se duc la locul de muncă și își pierd firea din nimicuri. So he's giving us advice on how to improve that part of our character. Și ne spune în carte cum putem îmbunătăți acea parte a caracterului nostru And achieve better mental performance. și să ajungem la performanțe mentale mai bune. Now, what does this have to do with music? Și ce treabă are asta cu muzica? Music enters the brain through the emotional regions. Muzica pătrunde în creier prin sectorul cerebral emoțional. If you look at that's a little picture of the side of a person's head. Este așa o schemă a capului unui om. And the music enters your ear Și muzica pătrunde prin ureche and it goes to the limbic system, which is the seat of your emotions. și ajunge la sistemul limbic, care este sediul emoțiilor tale. So you are emotionally responding to the music Deci tu răspunzi în mod emoțional la muzică before you even know what happened, kind of. până să știi ce se întâmplă. Deja există un răspuns. He explains El explică, from there, after it goes there, deci după ce ajunge în acest loc, some kinds of music produce a positive frontal lobe response. o parte din muzică produce un răspuns pozitiv al lobului frontal al creierului nostru, That will influence the will, the moral values, and the reasoning. care influență, nu? Are de a face cu voința, valorile morale și cu puterea de gândire. Other kinds will produce a large emotional response.
Alte feluri muzicale produc un intens răspuns emoțional, with very little logical or moral interpretation. cu foarte puține legături cu partea de interpretare morală sau logică. Have you ever walked down the street Ați mers vreodată așa pe stradă and heard some music like that? și să auziți deja tipul ăsta de muzică, nu? And there's a part of you that just wants to kind of go, yeah! Și, da, probabil că este undeva în apropiere un chef, cum zicem noi, așa, o sărbătoare, But then nu? Și îți vine așa de zici, wow, da. but there's another part of you that says, not going there. Și e o altă parte în tine care îți spune, ops, asta nu-i pentru mine. Because the music entered the carnal nature, Muzica deja merge asupra naturii tale firești, but your spiritual nature însă partea ta duhovnicească, spirituală, decided, nope, not going any farther. decide, nu merge, aici nu mergem mai departe pe chestia asta. When I hear that kind of music and I'm walking, Când merg pe jos și ascult acest tip de muzică, I deliberately try to walk not in rhythm with it, just somehow differently. Walk so it în mod voluntar, deliberat, încerc să merg în alt ritm decât în ritmul muzicii pe care o aud. Why? Because De ce? it's affecting your frontal lobe in a bad way. Pentru că îți afectează lobul frontal al minții într-un mod rău. And I don't want to mess up my frontal lobe. Și chiar nu vreau să-mi buimăcesc, să-mi încurc lobul frontal al minții mele. It's too important. Este mult prea important. Listen to this. This is from Messages to Young People. Soli pentru tineret. Your thoughts must be brought in subjection to the will of God. Gândurile tale trebuie aduse în supunere față de voința lui Dumnezeu. And your feelings Și simțămintele sau sentimentele tale under the control of reason and religion. sub controlul rațiunii și al religiei. The thoughts and feelings combined make up the moral character. Gândurile și simțămintele combinate construiesc caracterul moral. People don't usually tell us this. Oamenii de regulă nu ne spun lucrurile astea. It's what you think Ceea ce gândești and what you feel, și ceea ce simți, that is your moral character. asta este caracterul tău moral. And that's the only thing that's going to heaven. Și doar acesta este singurul lucru care merge la cer. Because your body's going to get totally changed. Pentru că trupul o să fie schimbat cu totul. So it says when you decide as Christians Zice, atunci când tu decizi ca și creștin that you're not required to restrain your thoughts and feelings, că nu ți se cere să-ți stăpânești gândurile și simțămintele, you are brought under the influence of evil angels. ești adus sub influența îngerilor răi And invite their presence and their control. și inviți prezența îngerilor răi și controlul acestora. Scientists have done studies about music with rats. Oamenii de știință au făcut studii despre muzică pe șoareci. That certain types of music cause memory and learning problems. Anumite feluri muzicale cauzează probleme de memorare și de învățare. And rock-like music is linked to frontal lobe shrinkage. Și stilurile muzicale asociate rockului au cum se cheamă? Un efect de restrângere, de micșorare a lobului frontal,
al minții, al creierului. I don't want my frontal lobe to shrink. I don't know about you. Eu nu vreau să se micșoreze, cum se zice asta, să se shrink, da, să se restrângă, să se micșoreze lobul frontal al creierului meu. There has even been linked to depression. Acestea, de asemenea, au fost legate cu depresia. Have you heard about people having depression these days? Ați auzit despre oameni care au depresie în zilele noastre? You're not going to read all that, just this one. It's when it hits music with a heavy beat. Yeah. Deci, despre muzică cu ritm puternic, accentuat. The great scientist Albert Einstein Marele om de știință Albert Einstein said his intelligence improved when he started playing the violin. a spus că inteligența s-a îmbunătățit când s-a apucat să cânte la vioară. Before that, he wasn't a very good student. Până atunci nu era un student, nu știu cât de bun. We talked a little bit already about how classical music and the Baroque music Am vorbit deja despre cum muzica clasică sau cea barocă helps your influenț- concentration. ajută capacitatea de concentrare. You know what this is? Știți ce vedem în fotografie? It's a labyrinth. Is that what they call it? Or a maze, we say it in Da, un labirint. And if you can see, there's a little white rat, Și puteți vedea că este un micuț șoricel and he wants to get the cheese in the corner. și vrea el să ajungă la brânza, la bucățica de brânză de acolo din colțul de sus. And in his little rat brain, Și în creierașul lui așa de șoricel, he is able to figure out how to get that cheese in about 10 minutes. e în stare să descopere drumul spre bucățica de brânză în aproximativ 10 minute. And sure enough, after 3 weeks, if he keeps practicing, În 3 săptămâni, dacă tot continuă să exerseze, he can get to the cheese in only 5 minutes. reușește să ajungă la brânzică în 5 minute. But now, Acum, if you play some classical music for him during those 3 weeks, dacă în aceste 3 săptămâni pui pentru auzul șoricelului muzică clasică, he'll get there in a minute and a half. ajunge la brânzică într-un minut și jumătate. So now, Deci, what about if the rat gets rock style music with the boompa champa beat? bun, și ce se întâmplă dacă îi pui muzică rock, nu clasică? The rats that got that Șoriceii care primesc astfel de tratament muzical they didn't get there in 10 minutes anymore. nu mai ajung nici măcar în 10 minute, They didn't even seem to care. parcă nici nu le mai pasă dacă mai ajung sau nu mai ajung la brânză. And they took 20 minutes longer. Și le ia încă 20 de minute. Rats like the music of Bach too. Pardon? The music of Johann Sebastian Bach. Să revenim la muzica lui Bach. When they get a chance, they'll always run for it. Când e o șansă, întotdeauna aleargă spre aceasta. So, in Deuteronomy we read that God says, choose life, not death. În Deuteronom scrie că Dumnezeu ne spune, alege lumina, nu întunericul. Now, what does life really mean? Ce înseamnă lumina până la urmă? Well, when the man came to Jesus and said, "What can I do to enter eternal life?" Când s-a dus tânărul la Domnul Hristos și a spus, ce să fac să moștenesc viața veșnică? Jesus said, Domnul Iisus a spus, "If thou wilt enter into life, keep the commandments." dacă vrei să intri în viață, păzește poruncile. So life equals keeping the commandments. Deci, lumina înseamnă păzirea poruncilor. Light or life? Life. Yeah. Viața, scuze, mersi. Viața înseamnă păzirea poruncilor. So we need to have music that's going to make us want to obey his law.
Ne trebuie o muzică care să ne ajute să vrem să ascultăm pe Dumnezeu. Have you ever met people that they go to church, but they're just sort of, I'm stuck being here because my parents dragged me here. Ați fost vreodată la biserică și v-ați întâlnit așa cu prieteni, cu frați, cu așa, care stau pe scaunul bisericii cu atitudinea asta, am venit aici și m-au prins în șuruburi pentru că părinții mă vor aici. Do you want to be one of those people? Ți-ar place așa să ajungi? That's a miserable life, isn't it? E o viață mizerabilă, nu e? We need God to help us want to obey Him and want to keep His law. Vrem ca Dumnezeu să ne ajute să ne dorim să păzim voia Lui, să ne dorim să fim cu El, să ne placă. And one of the ways this can happen is through music. Și Melody, unul din Yeah. felurile în care acest lucru se poate întâmpla este prin muzică, which is made up of melody, harmony, and rhythm. care muzică e formată din melodie, armonie și ritm. In this kind of music that will help our frontal lobe, În acest tip de muzică, nu? O muzică care ne ajută lobul nostru frontal al creierului, melody will be the strongest. melodia este cea mai importantă, cea mai puternică. And then harmony and then rhythm. Și apoi avem armonie și apoi avem ritm. But today it's upside down a lot of times. Baiul este că în zilele noastre totul e pe dos, adică cu sus în jos. We are warned Suntem avertizați by science de către oamenii de știință that a lot of the music, even that's called religious, că o mare parte din muzica numită religioasă has hypnotic, frontal lobe suppressive, repetitive rhythms. are ritmuri hipnotice care suprimă activitatea lobului frontal, ritmuri repetitive. And we were talking about the other style, for example, of Baroque and classical style. Spre exemplu, din celelalte stiluri muzicale, clasic sau baroc, They are based on organized melodic rules. aceste piese muzicale, aceste stiluri muzicale sunt bazate pe un sistem organizat. And when the music goes against those rules, Și când muzica contravine acestor legi de organizare a ei, it can result in a nervous state of tension, poate rezulta un stadiu de tensiune nervoasă, frontal lobe suppression, suprimare a activității lobului frontal, sexual stimulation, stimulare sexuală or an addictive high, like a drug. sau o impresie așa de plutire înaltă, precum un drog. So we say this is when this has one of those hypnotic repetitive rhythms, Deci cu acele ritmuri intense, repetitive, cu efect hipnotic, but the rhythm we can notice where the emphasis is. observăm cum este pus accentul. Now, all of us study music, we know about 4/4 time. Toți cei care studiați muzică știți despre timpii aceștia în 4 pătrimi, nu 4 pe 4, 4 pătrimi. In general, În general, when the strong beat accentul, nu, is on pe o 1, măsură de 4, este pe timpul 1 and 3, și pe timpul 3. it makes you more upright. Și acest fel de muzică te face așa, să te simți în control, vertical. If the strong beat is on 2 and 4, Dacă accentul cade four. pe timpul 2 și 4, that's where it's working contrary to making us an upright person. acest fel de muzică merge în contra a ceea ce te făcea pe tine o persoană verticală, în control. Now, sometimes there's some syncopation in the great classics, Câteodată există sincopări în lucrările marilor clasici, but they were not continual syncopation, dar ele nu sunt continue, sincopările acestea, producing a hypnotic
effect on a person. ca să producă un efect hipnotic asupra persoanei. We read in Messages to Young People, În Solii pentru tineret citim the angels would gather, the angels would be where young people were making music in a home. Îngerii lui Dumnezeu erau în locul unde se strânseseră tinerii împreună. At times, the angels started crying. La anumite momente, îngerii începeau să plângă. And she saw this all through the ranks of Sabbath keepers. Și profeta a văzut acest fenomen de-a lungul atâtor familii ale păzitorilor sabatului. Now, it's not always that way. Sometimes we're making good music. Nu zice că totdeauna facem așa, zice câteodată că producem muzică bună. But we have to make sure we don't lose the lost art of thinking. Dar trebuie să ne asigurăm că nu pierdem această capacitate sau artă a gândirii. Music should be innocent like the birds. Muzica ar trebui să fie inocentă ca cea a păsărilor. I think most of us have heard about the famous Indiana camp meeting. Cred că vă aduceți aminte de acea faimoasă întrunire de tabără din Indiana, despre care s-a scris. Have you read that? Ați about citit the Indiana camp meeting? despre adunarea de tabără din Indiana? Please raise your hand so I Să know vedem, whether cei we... care ați citit, să păstrați mâna ridicată, să ne dăm seama cine a citit, Yeah. cine nu a citit. Bun, mulțumim. Because if everybody's read it, I don't need to read it. Dacă deja Most toți of you ați have? citit, nu mai avem de citit. Looks like most people haven't. So I'll go ahead and talk about it a little bit. Haideți să citim un piculeț și să vorbim asupra acestui eveniment. In history, În istorie, just before the close of probation, she writes, chiar înaintea încheierii timpului de probă, de încercare, there would be drums, music, and dancing, vor fi tobe, muzică și dans. and the people would be confused in their minds. Și oamenii vor fi confuzi în mințile lor. And they'll call that the Holy Spirit. Și vor numi această confuzie lucrarea Duhului Sfânt. She says the Holy Spirit never Scrie, Duhul Sfânt niciodată reveals itself that way. nu se descoperă pe sine în acest fel. Not sometimes. Nu că măcar câteodată, zice că niciodată. Never. Niciodată. She actually said, better not have any music than let that happen. Ajunge profeta să spună, mai bine n-am cântat nimic niciodată decât să ajungem să ascultăm sau să cântăm astfel de muzică. And that was happening as they were teaching false doctrine in Indiana. Și acolo în Indiana asta se întâmpla, muzica aceasta era cântată în timp ce învățau învățături greșite de asemenea. But God has a better plan. Dumnezeu are un plan mai bun pentru noi. 2 Corinthians 2:9, A doua Corinteni, capitolul 2 cu versetul 9. it says, "Eye hath not seen nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love him." A doua Corinthians 2, 2:9. 9. No? No, it's not that one. Okay. Am văzut lucruri, deci mi-au fost arătate lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și nici la inima omului nu s-au suit. Așa sunt lucrurile pe care Dumnezeu le-a pregătit pentru noi. Trebuie să verificăm, se pare că e o mică greșeală de editare aici. It's 1 Corinthians, right? First Okay. could be. Yeah, 1 Yeah, Corinthians. I read from English. Yeah, 1 Corinthians, sorry. Deci nu a doua, ci a întâia epistole către Corinteni, la capitolul 2 cu 9, așa spune. Yeah. So God has a better plan. Deci Dumnezeu are un plan mai bun pentru noi And he wants our minds to be lifted up. și El dorește ca mințile noastre să fie înălțate He wants our music to help our frontal lobes. și El vrea ca muzica noastră să ajute lobului frontal al creierului. Can we play, please, Brother Gabby? Number 13. Să vedem, 13. I'm just going to give a little example here of the way the music should build up, not tear down.
Un mic exemplu, cum ar 13. trebui muzica să ne înalțe și nu să ne coboare. Okay, no problem. I could take a Beethoven symphony and illustrate the same point, but I was going to use a hymn, and Am fi putut lua o bucată din Beethoven și să ilustrăm același lucru, însă am vrut să luăm un exemplu a unui imn. he wants to hear the symphony. The number 11. 11. No, number 11 on the little thing there. Nu, 11. 11. Yeah. Încercăm. Okay, this is a very reverent piece. Este o bucată foarte reverențioasă. And a lot of times people come to church Și de multe ori când oamenii merg la biserică, and you don't really see much reverence. You don't see much reverence. se întâmplă că nu poți vedea prea multă reverență. Now this is not even supposed to be a Christian piece. It's just a symphonic piece. Deci această piesă muzicală nici măcar n-a fost scrisă cu pretenția că e religioasă. Este doar o piesă muzicală. And what he's doing is making a melody here. Deci ce face? Construiește aici o melodie. Now he's going to add another voice. Acum, încă o voce va fi adăugată He makes a new melody on top. peste melodia deja existentă, creează, construiește o altă melodie. He gives the second violins the first melody, Vioara a doua construiește o altă melodie and then gives this new melody on top of it. și apoi o altă melodie, nu peste ea. This is the way music builds. It goes up higher, melody on top of melody. În acest fel, muzica se construiește tot mai înalt. O melodie se suprapune alteia, Then the music takes your mind to a higher place in your spirituality. și astfel muzica te ajută să urci în mintea ta pe un loc mai înalt. And see, he adds another, he puts now the original melody in the first violins. Deci acum, melodia originală revine vioi întâi So your mind goes higher. și mintea parcă așa se înalță și mai mult. Now, what you often see in modern music is Ce- they add drums on the last verse to bring it down. Ceea ce se întâmplă în muzica modernă este că înspre finalul piesei adaugă tobe din ce în ce mai puternic, care tobe să te ducă tot mai jos, nu mai sus. But what he's doing now Ceea ce se întâmplă acum is building higher. este o He gives it to the trumpets now. clădire către mai înalt. He gives the original melody to the trumpets. Această Several wind melodie instruments. originală este pusă acum pe partitura trompeților. And look what he does with the first violins. Și să vedem ce face cu viorile acum. He gives that second melody, but he puts it in a nice, beautiful high register. A doua melodie, care era suprapusă, o duce într-o tonalitate mai înaltă. Then your mind Mintea has more of a spirit of reverence. capătă un simțământ al reverenței, al Okay. respectului față de. So, like I say, I usually can use this with a hymn when they add a descant on top. Îmi place să folosesc o exemplificare pe un imn care să dovedească cum se fac aceste lucruri. These things should make us think of heaven. Aceste lucruri, this music, Yes. Or? Yes. Trebuie să ne facă să ne gândim spre cer. When you read the spirit of prophecy and see the visions of heaven, Când citești spiritul profetic și vezi viziunile despre cer and the opportunities that are before those who want to keep the commandments of God through His și strength, ocaziile ce le sunt oferite celor care vor să primească Duhul lui Dumnezeu și să fie cu El, the Lord says, get ready, get ready, get ready. Domnul spune, pregătiți-vă, pregătiți-vă, pregătiți-vă.
Fiți gata, nu? Fiți gata. She was told, you must have a greater preparation Ni se spune, ar trebui să avem o pregătire mai temeinică than you now have, decât o avem acum. for the day of the Lord cometh. Pentru că ziua Domnului vine. May the Lord help us to have the mind of Christ Fie ca Domnul să ne ajute să avem mintea lui Hristos and die for him that we may live for him. și să murim pentru El ca să putem trăi cu El. Amen. Amin. Mulțumim lui Dumnezeu pentru această meditație și să ne ajute, așa cum încheia sora, să îl lăsăm pe Dumnezeu să ne ajute dezvoltării minții noastre. Dacă vreți să căutăm cântarea 8, numărul 8, și să cântăm împreună înainte să încheiem această parte a studiului nostru. I see the stars.
Our Father which art in heaven, as we bow before you in the name of Jesus, Tatăl nostru care ești în ceruri, ne plecăm înaintea ta în numele Domnului Hristos and we thank you that you are so great. și îți mulțumim pentru că ești așa mare. We see the evidence of your greatness in so many ways. Vedem evidențele măreției tale într-atâtea feluri. And thank you again for the gift of music, Mulțumim, Doamne, încă o dată pentru darul muzicii, which is able to uplift our hearts care poate să ne înalțe sufletele noastre with instruments and with our voices, cu instrumentele și cu vocile noastre and we can be so thankful. și să fim atât de mulțumitori ție. Thank you for our vocal cords, Mulțumim pentru coardele vocale and thank you for our frontal lobe. și mulțumim pentru lobul frontal al creierului nostru. Help us to take better care of it. Ajută-ne, Doamne, să avem mai mare grijă de el. Forgive us for when we have not been careful about this. Iartă-ne pentru fiecare clipă de lipsa grijii pentru aceste lucruri. Help us to receive the seal of God in our foreheads. Ajută-ne, Doamne, să primim și noi sigiliul viului Dumnezeu pe frunțile noastre. We know the angels are holding back the four winds. Just for Înțelegem us. că îngerii țin în frâu cele patru vânturi chiar pentru noi They're holding back these winds to give us time. și o fac ca să ne ofere mai mult timp. And Jesus is pleading his blood for us. Și înțelegem că Domnul Hristos pledează cu sângele Său în favoarea noastră. Help us to take these things seriously. Ajută-ne, Doamne, să luăm în serios aceste lucruri. Because Jesus is about to leave the most holy place. Pentru că Domnul Iisus e gata să părăsească locul preasfânt. And I'm not ready. Și nu suntem gata. Who shall be able to stand? Cine poate sta în picioare? Lord, Doamne, please help us te rugăm să ne ajuți develop frontal lobes, să dezvoltăm lobul frontal to have the mind of Christ. și să avem mintea Domnului Hristos. That the world will see Jesus in us, Ca lumea să vadă pe Domnul Hristos în noi. not with a bunch of words, Și nu anume printr-o mulțime de cuvinte, but for his character ci prin caracterul Său to be shining through us. strălucind prin noi. In the worthy name of Jesus, we ask and thank you. În numele meritos al Domnului Hristos îți cerem și îți mulțumim. Amen. Amin. Mulțumim lui Dumnezeu și rugăm să rămână cu noi și așa să facem cum ne-am rugat împreună. Amin.